unul dintre cele mai populare alimente românești, slănina de porc, și-a căpătat un renume prost, acela de a avea foarte mult colesterol care dăunează sănătății. În ultimul timp, nutriționiștii au atras însă atenția că este greșită această percepție. Și asta pentru că slănina conține într-adevăr mult colesterol. Însă este vorba de colesterol bun, benefic organismului, bineînțeles, dacă se consumă în cantități foarte mici. Conform celor mai noi cercetări, este indicat ca slănina să se afle pe mesele noastre cu regularitate, deoarece consumată în cantități moderate, aduce beneficii uluitoare organismului. Trebuie spus că cea mai bună slănină este cea de mangaliță. Este la fel de gustoasă ca orice slănină de porc, doar că este mult mai sănătoasă. Mâncată în porții mici, slănina de porc este la fel de sănătoasă ca și uleiul de măsline și somonul. Conține tiamină, vitamina B12, zinc și seleniu, care sunt substanțe nutritive vitale pentru organism. Dacă porcul a fost crescut cu hrană de calitate, slănina devine valoroasă din punct de vedere nutritiv, pentru că este bogată în acizi grași esențiali, omega-3 și omega-6 și vitamina A. Acizii grași omega-3 reduc colesterolul și îmbunătățesc sănătatea inimii. Consumatorii de slănină de porc au un ritm cardiac regulat, un mușchi cardiac mai puternic și o circulație ușoară a sângelui. Cantitățile mici de slănină sunt benefice atât pentru inimă, cât și pentru cele mai importante vase de sânge. Aceasta reglează și producția de hormoni din organismul nostru și aduce echilibru la nivel tiroidian. S-a dovedit științific că slănina întărește sistemul imunitar, mai ales atunci când este consumată cu ceapă, și îmbunătățește funcțiile de protecție ale organismului. Slănina de porc este bună și pentru protecția stomacului, deoarece îl protejează de aciditatea care poate provoca gastrita. O felie de slănină poate calma și durerea de stomac. Slănina încetinește intoxicarea alcoolică prin acoperirea pereților stomacului cu grăsime și crearea pansamentului gastric, care previne absorbția rapidă de alcool din stomac. Alcoolul trece mai departe în intestin, unde totuși va fi absorbit, dar treptat. Și persoanele care fumează pot consuma cu încredere acest preparat, căci seleniul din slănină neutralizează efectele nocive ale fumatului. Acest mineral deosebit de important are capacitatea de a reduce cantitatea de mercur din organism. Astfel, pagubele produse de țigări se reduc parțial. De asemenea, seleniul este un puternic antioxidant care stimulează și întărește membrana pulmonară. Slănina este indicată și pentru uz extern. La sate, slănina are multe întrebuințări, cea mai importantă fiind aceea că toate unguentele au la bază untură de porc obținută din slănină. Este un bun remediu pentru durerile articulare. Înainte de culcare, se freacă bine articulațiile bolnave cu untură topită sau cu slănină veche, tocată prin mașina de carne, la care se adaugă o lingură de miere de albine. Deasupra se aplică celofan sau hârtie de pergament, se învelește cu un fular sau un batic de lână și se lasă să acționeze peste noapte. Pentru pinte nosos se prepară un unguent din 100 de grame de slănină nesărată de porc, tocată mărunt, un ou crud și 100 de mililitri oțet concentrat. Porcanul cu amestecul se ține într-un loc întunecos până la dizolvarea completă a slăninei, amestecând periodic. Înainte de procedură, călcâiul se ține în apă fierbinte, apoi se aplică pe zona dureroasă un tampon de vată îmbibat în unguent. Compresa se aplică pe timp de noapte, iar dimineața se spală talpa cu apă caldă. Tratamentul se ține 7 zile. Slănina se dovedește eficientă și în cazuri de mastită. Pe locul inflamat se aplică o felie subțire de slănină veche, deasupra se pune o bucată de staniol și se bandajează sau se lipește cu leucoplast. Slănina de porc ajută în ameliorarea durerilor dentare.
O felie mică de slănină nesărată se aplică pe dintele dureros, între gingie și obraz, pentru 15-20 de minute. Durerea de dinți dispare treptat. Pentru otită, se încălzește o felie de slănină de porc, neafumată și nesărată, într-o tigaie, atât cât să suporte bolnavul. Apoi se pune într-o pânză curată și se așează pe urechea bolnavă. Se ține capul aplecat în partea cealaltă. Leacul este indicat și pentru dureri de gât. Pentru neci și bătături, se prepară alifie din usturoi și slănină proaspătă de porc în proporție de 1:1. Cu această alifie se ung bătăturile în fiecare seară. Există multe beneficii pe care le aduce consumul de slănină, dar atunci când este consumată în exces, poate deveni și dăunătoare sănătății. Nutriționiștii spun că porția maximă recomandată este de 80 de grame de slănină pe zi. Fiind atât de concentrată în grăsime și în calorii, slănina este un produs care se consumă cu moderație, recomandată în special persoanelor care stau mult în frig sau care desfășoară o activitate fizică intensă. Totodată, slănina are un conținut ridicat de grăsimi saturate și consumată în exces crește nivelul trigliceridelor din corp. Românii consumă slănină pe tot parcursul anului. Merge de minune pe timp de iarnă, dar este savurată și când temperaturile încep să crească, la ieșirile în aer liber. În primul rând, trebuie să știm că grăsimea este esențială pentru viață. Corpul uman are nevoie de grăsimi pentru a funcționa, grăsimile fiind parte a fiecărei celule. De asemenea, grăsimile intră în componența unor hormoni foarte importanți. Creierul este în mare parte grăsime. Deși omul are capacitatea de a produce grăsime, un aport alimentar suficient ajută la o stare de sănătate bună pe termen lung. Iar anumite tipuri de grăsimi nu pot fi produse de corp. Sunt grăsimi esențiale, fără de care nu putem supraviețui. Prin grăsimi sănătoase, înțelegem grăsimi din surse naturale, curate și cât mai puțin procesate. Aici putem include și slănina de la porci crescuți natural. Slănina de porc este utilizată pe scară largă în medicina populară încă din negura timpului și consumată cu precauție poate fi unul dintre cei mai buni aliați ai sănătății noastre. Și tindem să credem acest lucru din moment ce, din punct de vedere anatomic și fiziologic, porcul este animalul cel mai compatibil cu omul.